bebeluș la ecran și întrebați ce este bebelușul ăsta? Fix asta spun și eu. Dar m-a venit o idee și facem. Dacă râzi, ești prost. Și astăzi bebelușul ăsta este foarte comic. Aveți și câinele ăsta de jos. În continuăm. Trebuie să scoți zgomot. O, s-au dat prieteni, ce face? Ai venit și tu, bă! Da, am venit și eu. M-aș prinde. Da, dacă o zici prost, nu? Du-te, mă, mai cum să faci? Cine este el? Einstein. Einstein. Bine, bă, boss. Einstein. A fi un bebeluș Einstein. Junior Einstein. Dați. Vedeți acolo jos. Să scrieți tu și acolo. Are you reading to A baby terminat. sister? Foarte amuzant. Dacă scoți zgomot, ai pierdut. Read her știi? story. Dacă râzi de zgomot. Good job. Asinofol. Nu glumesc. Cine asta de gură? Good job. Bă, bună ăsta seara. spui, nu este bebeluș. Spui băiat de grădiniță care nu știe să vorbește. Ca el. Cât era mic. Și eu. Oh, yes. Scuze, frate, ești balbașat de la nociv. Scuze, frate. Are o problemă de cap ăsta de aici. Ăsta. Și el acum a râs, dar are și el. Eu n-am râs, doar e prost. Ce ai, mă? Îi leveu, ca eu. Nu, Cine sunt ăștia impostori? Tu. Râs, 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 râs. Totdeauna el era cărnaț, știți? Nu, el era cărnaț. Da, era cărnaț. A râs primul, e prost, scrieți la comentarii prost. E prost, Fabian, îl cheamă Fabian, îl scrieți prost pe comentarii.